Elena și astăzi vom face aproximativ 16 minute de pilates, o clasă foarte scurtă pe care o poți executa fără probleme dimineața sau după amiaza, când îți este mai comod și fără echipament. Și să trecem la treabă. Mai întâi încălzim coloana vertebrală. Așezăm tălpile pe saltea, îndreptăm spatele, întindem brațele către înainte, cu palmele îndreptate spre parchet, spre podea. Arcuim ușor coloana în forma literei C și revenim cu coloana în poziție dreaptă, spre tavan. Da? Inspir, expir, arcuiesc. Ridic, îndrept spatele. Inspir, expir. Și îndreptăm spatele. Continuăm. Inspir, expir. Inspir când sunt cu spatele drept, da? Și expir. Cobor puțin mai jos, aproape și cu partea de mijloc a coloanei. Țin mâinile paralele cu solul, genunchii aduc spre piept și apoi aduc până jos și ating puțin cu vârfurile picioarelor salteaua. Inspir, expir. Inspir, expir. Următoarea mișcare, am spus că este un pilates rapid. Ducem mâinile la ceafă și arcuim partea de sus a coloanei către genunchi. Inspir, expir. Inspir, sus, expir. Ok, oprim umerii sus, mâinile la ceafă, picioarele strângem împreună. Întindem genunchii, aducem genunchii ușor la piept. Întindem, aducem iar la piept. Expir când aduc genunchii la piept. Inspir, expir. Inspir, cu genunchii la piept, expir. Inspir, întind picioarele, expir, aduc genunchii la piept. Mă opresc, pun aici mâinile de desubt, mă ridic înșezut din nou, arcuiesc coloana în forma literei C și revin iar cu spatele drept. Expir, inspir, expir, inspir sus, expir când arcuiesc coloana. Inspir, expir. Încă două. Încă una. Așezăm antebrațele pe saltea, ținem picioarele pe vârfuri și aducem câte un picior către piept. Genunchiul blocat. Îl mențin pe vârfuri și doar aduc genunchiul la piept. De fiecare dată expirăm. Ținem și abdomenul ușor retractat, da? Încă două. Următoarea mișcare, așezăm picioarele sus la 90 de grade, paralele ușor cu salteaua și doar aduc câte un picior, ating cu vârful salteaua și îl aduc la loc lângă celălalt. Trecem la următorul. Avem genunchii unul lângă celălalt, întindem un picior, inspir, expir, aduc la loc. Inspir, expir. Inspir, expir. Super. Bun. Ne oprim, ne așezăm pe lateral, pe un cot, cu genunchii înduiți, cu mâna liberă pe șold. Ridicăm lateral, arcuim bazinul, mijlocul, către tavan, ridic. Încă două. Încă unu. Ne oprim cu mijlocul ridicat, întindem brațul sus, îl aducem pe dedesubtul brațului opus și ridicăm din nou spre tavan. Pe dedesubt, spre tavan. Pe dedesubtul brațului opus, întindem brațul spre tavan. Inspir, expir. Inspir, expir. Inspir. Sus, întindem brațul. Expir. Încă două. Una. Și încă unul.
genunchi în șezut, picioarele apropiate, ușor pe lateral, da? Ne arcuim ușor, iarăși revenim. Și am ambii genunchi înclinați către în față, pe lateral. Expir, cobor. Inspir, expir. Inspir, expir, arcuiesc. Arcuiesc lateral. Îndreptăm, arcuim. Îndreptăm, arcuim. Ne întoarcem și pe partea cealaltă, facem același lucru, tot așa pe cot. Ducem călcâiele către șezut, mâna liberă este aici în șold, arcuim spre tavan, sus, expirăm. Genunchii apropiați, călcâiele spre șezut, sus, expirăm. Super, încă două. Și două. 1. Următoarea mișcare, rămân sus, întind brațul, duc brațul pe dedesubtul brațului opus și ridic ca un stretching spre tavan. Spre tavan, întind brațul foarte bine, că simt stretching-ul. Încă puțin. Se simte foarte, foarte bine. Am mușchii abdominali și nu numai. Toate grupele sunt antrenate. Inspir, expir. Inspir, expir. Bun, și acum ne întoarcem pe lateral, ca și dincolo. Am făcut la fel. Arcuim. Îndreptăm. Arcuim. Îndreptăm. Arcuim. Îndreptăm ușor. Sus, îndrept. Arcuiesc. Sus. Expir, cobor. Sus. Cobor. Arcuiesc. Expir. Ultima. Inspir. Expir. Ne întoarcem cu fața la saltea. Așa, pe coate, pe antebrațe și ne așezăm în poziție plata. Avem grijă șezutul să nu fie nici foarte sus, nici foarte jos și menținem așa. Ok, și acum împingem ușor în față de la gleznă, în față și în spate. Împingem trunchiul paralel cu solul. Ne sprijinim bine pe coate. Așa, ne oprim și aducem ușor fiecare genunchi către saltea. Fără respirație nu se poate, neapărat trebuie să respirăm. Bravo! Ne oprim, punem genunchii jos, ne întoarcem din nou în poziția șezut. Așa, întindem brațele, ori întindem brațele, nu putem aici să le ținem de desubt și din nou exercițiul acesta de încălzire și stretching al coloanei. Expir, ridic, inspir, expir, ridic, inspir, cu mâinile întinse, expir, ridic, inspir, expir. Bun, mai facem una, ne așezăm cu spatele pe saltea, mâinile pe lângă trunchi, capul jos, genunchii blocat și doar coborâm, înțepăm cu vârful piciorului salteaua. Sus, expir. 1, 2, 3, 4. Sau putem să facem cu același picior și apoi schimbăm piciorul.
ori alternativ. Ne oprim, ducem fruntea către genunchi și facem stretching cu fiecare picior. Aducem genunchiul la piept. 1, 2, tragem genunchiul către piept. Expir când aduc genunchiul la piept. Încă 2, ne oprim cu ambii genunchi către piept și fruntea către genunchi. Dublu stretching. Inspir, expir, inspir, expir, inspir, expir. Ultima. Ținem picioarele sus, ambele cu vârfurile spre tavan, mâinile la ceafă, umerii ridicați, coborâm câte un singur picior. Inspir, expir. Sus, expir. Inspir, expir. Ambele picioare cobor, trag spre mine. Ușor cobor, trag. Încet. Încă puțin. Bravo, întindem picioarele, tragem fiecare picior către genunchi. Fac și o ușoară rotație, cotul cu genunchi. Bravo! Ducem genunchii la piept, ne balansăm ușor, înainte și înapoi. Un masaj plăcut pentru spate. Bravo! Ne ridicăm și aici ne așezăm cu fața la saltea, pe antebrațe, bineînțeles. Ținem palmele pe saltea, întindem picioarele bine, le ținem vârf la vârf, coatele să fie sub umeri, rotim ușor capul în dreapta, ușor în stânga, cu ochii deschiși. Inspir, expir, rotesc ușor privirea în dreapta, ușor în stânga. Bun, ridic acum mai mult partea de sus, îndrept brațele, țin privirea înainte, picioarele întinse. Bravo! Cobor ușor din nou pe antebraț, mă ridic din nou din poziția de plecare, încrucișăm picioarele și simțim energia, da? În tot corpul s-a activat, inspirăm, expirăm, ne apreciem pentru bunăvoința și pentru efortul făcut spre binele nostru, da? Ca un beneficiu, inspir, expir. Sau pur și simplu poți să închizi ochii și să rămâi într-o ușoară meditație, unde să conștientizezi cum energia bună circulă în tot corpul. Inspirăm, unim brațele deasupra capului și aducem mâinile în față, în dreptul inimii. Să ne fie de bine pentru această clasă scurtă de Pilates, dar foarte antrenantă. Vă aștept data viitoare. La revedere!